Avem un pătrat ABCD înscris într-un cerc. Ni se spune că segmentul AE este congruent cu DE. Prin urmare, E este mijlocul laturii AD. Ni se mai spune de asemenea că dreapta CE intersectează cercul în care este înscris pătratul în punctul F. De asemenea, ni se mai spune că lungimea segmentului EF este egală cu A mic și respectiv lungimea segmentului CE este egală cu B mic. Problema ne cere să calculăm raportul celor două lungimi, A supra B. Pentru a rezolva problema, vom uni mai întâi punctele A și F. Iată, le-am unit aici. Și observăm acum că unghiul FAD subîntinde arcul de cerc FD și respectiv unghiul FCD subîntinde același arc de cerc FD. Iată, le-am notat aici cu albastru ca să evidențiez faptul că cele două unghiuri subîntind același arc de cerc. Prin urmare, deoarece măsura unghiului FAD, unghiul FAD fiind un unghi înscris în cerc, deci măsura unghiului FAD este egală cu măsura arcului F de supra 2 și respectiv măsura unghiului FCD fiind și el un unghi înscris în cerc și subîntinzând același arc FD, va fi egală tot cu măsura arcului F de supra 2, înseamnă că cele două unghiuri sunt congruente. Iată, am scris aici ce am spus mai devreme, că cele două unghiuri au măsurile egale cu măsura arcului F de supra 2 și prin urmare ele sunt congruente. Dacă ne uităm pe desen, observăm că punctul E aparține atât dreptei AD cât și dreptei FC. Prin urmare, unghiul FAD și unghiul FAE coincid. E vorba de fapt de același unghi, respectiv unghiul FCD și unghiul ECD, de asemenea coincid și fiind vorba de același unghi. Prin urmare, putem spune că unghiul FAE este congruent cu unghiul ECD, ceea ce am și scris aici. Da? Deci FAE cu unghiul ECD. Da? FAE și ECD. Bun. Pentru a rezolva problema mai departe, vom nota cu X lungimea segmentului DE, prin urmare și AE va fi egal tot cu X și deoarece AD este latura pătratului, înseamnă că AD va fi egală cu 2X și deci și CD, fiind latura pătratului ABCD, va fi egală tot cu 2X. Vom aplica mai departe teorema lui Pitagora în triunghiul ECD, da? Și vom scrie, da, ipotenuza egală cu la a doua egal cu atâta 1 plus la a doua plus atâta 2 la a doua, înlocuim segmentele DE și CD cu X și cu 2X. Prin calcule succesive obținem CE egal cu X radical din 5, dar CE este, da, CE este de fapt B mic. Prin urmare, B mic egal cu X radical din 5. Ce vreau să fac? Ce urmăresc să fac? Să exprim atât pe A mic cât și pe B mic în funcție de X. Și apoi raportul va ieși foarte ușor. Pentru a-l exprima și pe A mic în funcție de X, vom compara triunghiurile DCE și FAE. Aici spuneam mai devreme că unghiul A este congruent cu unghiul C, deoarece subîntinde același arc de cerc. Unghiurile FEA și DEC sunt congruente deoarece sunt unghiuri opuse la vârf. Prin urmare, cazul de asemănare unghi-unghi, prin cazul de asemănare unghi-unghi ne rezultă că triunghiul DC este asemenea cu triunghiul FAE.
Scriem șirul de rapoarte, înlocuim laturile pe care le cunoaștem în funcție de x și respectiv pe FE, care FE este amic, îl scriem ca fiind amic. Din ultimele două rapoarte formăm o proporție cu ele și de aici îl calculăm pe amic în funcție de x. După cum vedeți, amic a ieșit egal cu x radical din 5 totul supra 5. Deoarece l-aveam calculat mai devreme pe b mic și acum l-am calculat și pe a mic, nu ne mai rămâne de făcut decât să calculăm raportul a supra b sau a împărțit la b. Înlocuim și obținem a supra b egal cu 0,2 sau 1 supra 5. În problemele în care avem figuri geometrice înscrise în cerc, de multe ori ne este de ajutor să exprimăm unghiurile care apar în figura în problemă în funcție de măsurile arcelor subîntinse, așa cum am procedat mai devreme aici cu unghiul FAD, respectiv FCD, și de aici de fapt a început rezolvarea problemei. Am observat că cele două unghiuri sunt congruente și prin urmare asemănarea celor două triunghiuri a rezultat ușor și de aici ideea să exprimăm pe a mic și b mic în funcție de x și să calculăm raportul cerut.